prieteni, bine astăzi facem seria de Minecraft și să ne facem și noi frumos la noi. Marus, îl știți pe Marus? Vă uitați la canalul lui de YouTube. Cred că îl cheamă Marus Micu Soare, nu știu cum îl cheamă pe el, că eu nu știu, nu m-am uitat la canalul lui. Cred că așa îl cheamă, da? Și el îmi zice că am urât în casă. De ce se voi e urât în casă? Oh my god, ce am făcut aici? N-am pus în spate în față. Ziceți voi și ziceți. Dacă e urât sau nu e, soar e frumos, soar nu e. La mine în căsfoaia mea. Și ce am eu aici? Păi da, am plon culori. Așa. Și plon culori. Da, plon culori. Plon cu soare, yes. Să spargem și netera de aici. Wow. Am făcut, ne-am dus în netă. Mai de mult. Dar să mai ne ducem o dată în netera. Soar la Enderman. Ne ducem poate, nu știu dacă ne ducem. Așa. Și ales. Frumos. Așa. Și o să facem și piscina. Mergem să facem piscina. Mergem să facem. Aici ferma noastră, cea mai frumoasă. Uite că a crescut. Și acolo și acolo. Acolo pe acolo nu a crescut bine. Așa. Și așa și hai să facem piscina noastră cea frumoasă. Este. Zic să facem de aici. Hai să facem de aici. Ceea ce urât în spate. Ce urât în spate. Și eu, dar stai că punem mai acum asta. Nisip. Pune cam așa. Și hai să facem și aici. Așa, prieteni. Mămicuță, ce-mi fac? Așa. Dacă tot stăm în carantină, hai să facem și noi în episodul ăsta o piscină. Să ne relaxăm, așa mai. Și altă dată o să facem piscina cu lavă. Dacă facem 10.000 de like-uri. Facem de asta să rupem. Aici să mai facem aici mai adâncă. Să ne băgăm cu capul în apă. Așa. Ce frumos! Ia uite. Așa, stai să luăm nisipul. Aici, acolo. Și acum hai să punem apa. Să punem dreaptă. Trebuie să punem dreaptă, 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 să fie. Băi, fraților, am făcut acolo. Așa e, ce-am făcut. Acum facem piatră așa, frumos să fie și urât. Așa. Fie la noi piatră să punem și noi niște flori. Să punem, ca așa e la piscină. Și altă dată zic să facem și wow de
Adică să punem de Paște iepuraș, adică ferma cu iepuraș. Nu, uitați ce mișto am făcut aici. Așa. Oh my god. Așa. Și acum hai să punem aici un tuturor să fie noapte. Și hai să punem florile. Punem niște albastre. Aici. Da, numai pământ. Da, hai să luăm pământ. Deci pământ. Ia, fii atent că cum putem. Ia, stai să vedem. Da. Da. Putem că e pământ. Și... Da. Și hai să punem. Dar nu punem multe flori, punem 2-3 flori. Așa. Oh my god, am pus nisip, am crezut că pui flori albastre. Așa. Așa. Și punem aici pământul. Să zic, nisipul. Să punem acolo. Așa. Da, florile. Ia uitați cum pun eu florile. Și gata. Facem o piscină aici, făcut să nu mergem în casă direct și facem în piscină. Nani, așa. Ia uitați ce frumoasă vede la piscina noastră și uitați ce mișto să uitați. Ia uitați cum se vede aici. Portușorii, piscina. Așa. Să nu uitați să dați și aici încheiem vlogul. Să nu uitați să dați un like, să vă abonați. Și ne vedem data viitoare. Pa! Vă pupăm, să nu uitați să dați un like.